Avem și noi pentru micuța noastră sărbătorită, ca de obicei, ursitorile, să ne ursească, să fie de alea bune, să nu fie de alea rele. Ah, da? Auzi că e făcută de tine. Deci, cu Andrei unde? Este spune că a fost odată o regină care a născut trei prințețe. Fiecare dintre ele a primit câte un har. Sora cea mare a primit înțelepciune. Cea mijlocie a primit darul de a părăzi noroc, iar cea mică aduce cu ea iubire. Din această poveste au coborât prințesele ursitoare să-i aducă acestui pui de om gânduri bune care să-l însoțească în viața ce tocmai și-a început-o. Bună seara, oameni! Eu sunt îngerul păzitor al acestui copilaj. Din împărăția cerului călătoresc, botezul acestui pruncușor să-l vestesc. O minune s-a întâmplat, dragi invitați, și acești părinți au fost binecuvântați. Din dragostea lor curată s-a născut o nouă viață. Iar acum, la ceas de sărbătoare, oftesc în sală frumoasele ursitoare. Lucruri bune se ursească, toate să se împlinească. A mea nu e, mă? Ursitoare. Uite, prima e pentru mine. Băi, nebun. De departe noi venim și de mult călătorim pe Daria Teodora să ursim, viață bună să-i venim. Va gândi de 2 ori înainte de a face, iar cei de lângă ea, ori de câte ori o problemă nu le va da pace, un sfat, o vorbă bună, o mângâiere, la acest om vor cere. Va gândi drept, pentru că va fi un om înțelept. Când se va trezi, soarele va zâmbi și o va călăuzi spre o nouă zi, mereu frumoasă și norocoasă. Va aduce oriunde un strop de speranță și de bucurie. Cu noroc este ursită și norocul o va însoți. Va fi bună și iubitoare, de părinți ascultătoare. Dragostea, când o să iasă în cale, va da inimii ascultare. Cel pe care o să iubească și cu care o să se căsătorească va fi la fel de frumos și de străcean ales. Din iubire e născută și cu iubire va fi dărită. În balanță, ea va pune orice ce lumea îi va spune. Adevărul îl va căuta până când îl va afla. Decizia dreaptă mereu va lua. Dreptatea o va căuta. Cu înțelepciune te ursesc, înțelepciune îți dăruiesc. Va da parte de noroc cu carul, va ști cum să facă banul, va avea o casă ca un palat și cel mai chipeș bărbat. Dumnezeu o va iubi și cu de toate o va dărui. Cu noroc eu te ursesc și noroc îți dăruiesc. Inima își va dărui aceluia căruia stelele îi vor hrăzi.
Fericită ea va fi și prin iubire se va împlini, cu iubire te ursesc și iubire zăruiesc. Cu mama ta să te înțelegi bine, ea să știe ce-i cu tine. Ea te-a adus pe lume, iar o dragoste mai adâncă nu e. Mama e una pe pământ, vă leagă un sfânt legământ. Va vedea zi după zi, noapte lungă după noapte, să te audă gândurind, să te vadă apoi crescând. Pentru tot ce-i datorezi, să nu uiți să-i mulțumești. Peste ani, când vei privi părul alb la tâmpla ei. Tatăl tău, când te chema să-l ajuți cu ceva, să te duci cu pas grăbit, căci de mână te-a ținut. Când să mergi tu n-ai știut. Pentru tine el muncește, viitor bun îți clătește. Tu ești mândria lui, pentru tine ar muta munții. El e forța și puterea, el alină durerea. Pentru tot ce datorezi, să nu uiți să-i mulțumești. Peste ani, când forța lui, vei fi tu, fetița lui. Așa te-a ținut în brațe, așadar bagă de seamă să o respecti și să o cinstești și cu drag să o vizitezi. Cu mult drag te-a încreștinat, cu gânduri bune te-a onorat. Nu-i așa, dragi invitați, că merită să o aplaudați? Nașul tău știe ce vrea și ajutorul ți-l va da, de îl vei solicita, iar de vei respecta, numai parte de bine vei avea. În biserică s-a rugat să fiți binecuvântați. Nu-i așa, dragi invitați, că merită să-l aplaudați? Pe bunici tu să iubești, că-ți vor spune la povești. Ei te vor alinta și te vor mângâia, că acum au și ei timp de vorbă bună, de un alint. Cu brațele deschise mereu te vor aștepta și orice năzbâtie ei ți-o vor ierta. Că așa sunt bunicuții, vârsta le dă bunătate, iar noi le dorim sănătate, că e mai bună decât toate. Bunicuțelor tale, când le vei intra în casă, vei fi pentru ele ca o rază. Tu le vei fi bucuria și mândria, să fii bună și să le iubești și mereu să le prețuiești. Așadar, dragi invitați, prieteni, rude, frați, cumnați, martori sunteți dumneavoastră că a primit mană cerească acest prunc cu stea în frunte și din inimă îl simt și cu har îl dăruim. Eu cu înțelepciune, Eu cu noroc, Iar eu cu iubire. și cinstită adunare ce-a venit cu mic, cu mare, să sărbeze a ta venire, atunci când vei crește mare, să le aduci o mulțumire și o vorbă cu iubire. Toată lumea a venit ca avea de sărbătorit, așa prunc de fiți aleasă, în asta seară minunată, și această mândră adunare a venit în a ta onoare. Dar în lume sunt și rele, tu să nu te temi de ele. Unde este pruncul? Mereu mă păcăliți și mergeți doar voi trei ca să ursiți. Dar ați uitat, se pare, că și eu sunt ursitoare și dintre voi trei, eu am puterea cea mai mare. Am deschis cuforul puterii și am furat bagheta magică. Să vă văd acum, drăguțelor, surori, ursitori,
Cum mă mai păcăliți ca de atâtea ori? Cum mă mai mințiți că n-ați venit la ursit când eu un bebeluș am auzit? Dar pruncușorul este chiar aici? Zăuș-ți, frate, ai iubit sau ce ai? Dar tu chiar nu vezi acest prințișor? Păi, eu mă uit la domnul. E adevărat, am ceva probleme cu somnul. Din paharul de cristal am băut și n-am bănuit că ale mele surate s-au vorbit toate să mă dea la o parte. Cred că am întârziat puțin. La un bebeluș trebuia să vin, dar am ajuns, se pare, la o altă sărbătoare. Ei, și ca să nu vin degeaba, să-ți văd cum merge treaba. Îți ursesc eu, dumneata, să te bată coloia soacra, ce nu ai chemat-o și nu ai așezat-o acolo în fruntea la masă. Să te bată și nevasta, cu scătura de la pat, că iar te-ai îmbătat și banii de la muncă nu i-ai dat. Totuși, nu-i pe aici niciun bebeluș? Și chiar dacă nu m-ați invitat despre copilaș, eu m-am informat. Scrisul stelelor asta și-am descifrat, de asta am și întârziat. Am aici, în acest plic, totul despre copilaș. Zodiac, meseria potrivită, numerologie și îl înmânesc tăticului cu bucurie. Unde e tăticul? Tăticul? Acum eu voi pleca și chiar de veți vrea și mă veți invita, n-am să mai vin eu, căci am și eu orgolul meu. Scuzați-o pe sora noastră, nu e de rangul dumneavoastră, e răutăcioasă și invidioasă, dar acum va fi pedepsită și în cel mai înalt al castelului închisă. Haideți să sărbătorim și tot ce e mai bun să le dorim. La mulți ani și să trăiți într-un mulți ani fericiți, să aveți sănătate și noroc și să petreceți cu foc. Și să facem o fotografie să ne rămână pe vecie, să vă zdrăvie această noapte în sufletele noastre, iar de ne veți mai chema, noi cu drag vom onora. Iar tu, pruncușor iubit, uite darul ce-ai primit de la cele trei surori ursitori care soarta ți-au pecetuit. Cu înțelepciune, cu noroc și iubire, când clipe grele te încerca, imediat ne vei chema. Noi te vom ocroti și bine îți va fi. Rămâneți toți sănătoși, să ne mai vedem bucuroși. De departe noi venim și departe acum pornim. În această seară magică s-a împlinit voia divină. Doar odată în viață vezi ceva magic în care crezi. Ursitoarele au venit, doar de bine au ursit. Să aveți parte de lumină și de fericire, să vă fie viața plină. Atenție puțin la mine. Tale profesioniste.